În Apoca Live, la emisiunea Talk Show Direct, în următoarele minute îl vom avea alături de noi pe domnul Emil Boc, primarul municipiului Cluj-Napoca, căruia mulțumesc că și-a făcut timp și de această dată și a răspuns invitației noastre. Bună ziua, domnule primar! Bună ziua, vă mulțumesc pentru invitație, o zi bună tuturor vă doresc! Cum vă descurcați cu căldurile astea, domnule primar? Trecem printr-o perioadă cum n-am prea avut aici la Cluj și mă refer la aceste aproape două săptămâni de caniculă cu temperaturi foarte mari, de 33 până am avut și 36-37 de grade, fapt nemai întâlnită aici la noi. Acum, știți cum spune românul? Bucuroși le-om trece toate, de-o fi frig, de-o fi cald. Am crezut că spuneți că iarna spunem că vrem căldură și... Nu spun că iarna nu-i ca vara, sincer, vara nu-i ca iarna. Nu. Este adevărat, avem cele mai călduroase zile de vară din întreaga istoria Clujului, dar... Și nu numai, e la nivel global, domnule primar. Acum asta este mare adevăr, că eu am spus acum despre Cluj pentru că mă ocup special de Cluj, dar, într-adevăr, avem cea mai călduroasă vară din istorie. Și asta arată încă o dată faptul că discuția asta despre schimbări climatice, care pare foarte teoretică, departe și din cer, este una extrem de aplicată, de reală și de implicare directă în viața oamenilor de zi cu zi. Trebuie luat în serios, adică. Valurile astea de căldură excesivă sunt consecința faptului că omul s-a luat la trântă cu natura, omul în aroganța lui a crezut că poate să înfrângă natura și a bătut joc de ea prin defrișări, prin creșterea gazelor cu efect de seră, prin poluare, prin industrie dusă la extrem, da? Prin lucrurile acestea care au distrus practic o bună parte din natură. Natura își plătește polița. Natura niciodată poate fi învinsă, natura întotdeauna va fi vingătoare, ea își reglează mecanismele cu consecințe dezastroase pentru oameni, pentru cei care l-au provocat. De aceea, discuția asta despre cum putem proteja orașele de mâine împotriva exceselor de valuri de căldură, de inundații, de cutremure, de alte lucruri care se întâmplă, de ploi, de furtuni exacerbate, este ca noi să ne modificăm atitudinea față de natură. Adică, în primul rând, să respectăm dimensiunea verde a naturii și să plantăm cât mai mulți copaci, să protejăm pe cei existenți, să creăm parcuri care absorb gaze cu efect de seră, adică orice arbore plantat, orice arbore absoarbe gazele cu efect de seră și contribuie la menținerea unui nivel de poluare mai redus. Să poluăm mai puțin, asta înseamnă să ne orientăm spre transport public, spre metrou, spre tren metropolitan, lucru care poluează zero sau aproape deloc în ceea ce înseamnă impactul asupra mediului. Înseamnă, de asemenea, în viața noastră de zi cu zi, în atitudine pe care le facem, cât mai multă atitudine din aceasta nepoluantă. Să mergem pe jos dacă este posibil, să facem mișcare, să cumpărăm lucruri care să nu conducă la excese și la consum de energie suplimentar care să contribuie la poluare, să reciclăm ceea ce am cumpărat. Sunt multe lucruri, industriile trebuie să se refacă și ele în mediul de business și să promoveze tehnologii verzi nepoluante. Noi, de exemplu, acum am terminat de montat pe 4 clădiri publice panouri fotovoltaice care folosesc energia dată de soare. Asta înseamnă să fii prieten cu natura, să folosești de natura fără să o distrugi. Soarele încă nu ne-a dat nicio factură pe energia care ne-o dă. Și să știți că soarele ne dă de 5.000 de ori mai multă energie decât are nevoie toată planeta ca să funcționeze. De 5.000 de ori ne dă mai multă energie. Important este ca noi să fim în stare să o preluăm și să o utilizăm în interes general. Cum a făcut acum la scară super, super mică, cu 4 clădiri, repet, publice. Și avem aici parkingul HD-ul, parkingul fabricii, școala Gârbiceanu și liceul Maranata. Le-am terminat acum, alături de alte mici parcuri fotovoltaice pe care le-am putut în oraș. Dar doar pe aceste clădiri pot să vă spun că avem o putere instalată de 395 de kW și o producție estimată de energie electrică de 393 de MWh. Adică asta înseamnă echivalentul a 2250 de kilometri parcurs de o mașină electrică. Deci, practic, nu folosește benzină și parcurgi 2250 de kilometri cu o mașină electrică cu energia produsă de către panourile solare
de pe aceste parkinguri sau cu consuma 160 de apartamente pe an de energie care îl folosește pentru a se încălzi. Doar cu aceste, repet, patru parkinguri sau patru clădiri publice care au panouri fotovoltaice. Deja mai mult de jumătate din energia necesară funcționării lor este acoperită din ceea ce se produce acolo. Ea se introduce în sistem, se compensează, e un mecanism pe care îl cunoașteți dacă vă ocupați de domeniul acesta al panourilor fotovoltaice și a energiei solare. Iar pentru prima dată, Uniunea Europeană în 2023 a produs mai multă energie din surse regenerabile decât din sursele bazate pe combustibilii fosili, pe gaz, pe petrol, cărbune și așa mai departe. Domnule primar, asta arată o direcție. Închei partea asta generală pentru că m-a provocat, dar trebuie să gândim tot timpul în dimensiunea asta verde. Prin excelență, orice primar din țara asta, numai din țara asta, din Europa și din lume, trebuie să gândească verde, dacă vrea să se gândească cu bine la comunitatea pe care o conduce. Este obligatoriu. El, în orice decizie pe care o ia, în orice politică pe care o promovează, trebuie să vadă dimensiunea nepoluantă, denumită generic denumirea verde, pentru că doar așa o comunitate poate să aibă viitor pe termen mediu și lung. Și atunci, întorcându-ne acum la Cluj, la ce facem? Ce facem noi aici la Cluj? Da, aici voiam să vă întreb, domnule primar, pentru că ca să vă provoc și mai tare, dacă mi-a spus de provocat, v-ați închipuit vreodată că veți fi făcut responsabil și pentru că e foarte cald în Cluj? Bineînțeles că primarul este responsabil de tot ce este sub Dumnezeu. Dumnezeu este responsabil că suprem. Că sunt 50 de grade la nivelul carosabilului, asta nu e o noutate, dar sunteți acuzat de asta. Răspunderea este, repet, sub Dumnezeu, numai primarul mai este mai responsabil, glumind pe bucățica lui. Bun, am s-a obișnuit cu lucrurile acestea și evident că... Adică eu la asta nu mă așteptam, sincer. Eu mă aștept la orice, că asta e viața de primar, să fii pregătit pentru orice. Asta este prima fișa postului de primar, este să fii pregătit pentru orice. Să iei decizii pentru orice. Păi vorbiți unde trebuie, atunci, domnule primar. Și pentru lucruri de acest fel. Acum... Da. În partea asta care ține de caniculă. Ce, ce, face, noi, ce face primăria, da? Facem următoarele lucruri. În primul rând, avem mai multe rulote de distribuire a apei potabile, de a oferi un loc răcuros înăuntru. Când este cod roșu, se asigură inclusiv asistență medicală prin personal medical specializat. Se distribuie, așa cum am spus, apă plată. Le vedeți aceste rulote distribuite în oraș, una în fața Casei de Cultura Studenților, una în fața cinematografului Florin Piesi din Piața Mihai Viteazu, una în fața Operei Maghiare. De asemenea, am din 120 de cișmele, 101 cișmele sunt funcționale în municipiul Cluj-Napoca de apă potabilă. Ne-am asigurat că toate cele care pot fi funcționale și nu sunt în lucrări de reparație, de întreținere, de modernizare sau sunt prinse într-un proiect, toate celelalte să fie funcționale. Și celelalte vor fi reparate, încă mai sunt 19, dar 101 cișmele sunt funcționale de apă potabilă. 3. Avem serviciu de îngrijire pentru persoanele vârstnice sau cu probleme speciale la domiciliu, la Direcția de Asistență Socială, unde avem în evidență persoane singure, bătrâni și cu anumite afecțiuni medicale care, repet, nu au niciun aparținător și nu are cine să aibă grijă de ei. De aceea noi ne ocupăm, prin serviciul nostru de îngrijire la domiciliu, să ne asigurăm că au cele necesare, că nu trebuie să iasă afară pe perioada asta caniculară între orele 10 și 17 și au cele necesare. Și aici, repet, noi încercăm să-i ajutăm pe cei care nu are cine să-i ajute. În al patrulea rând, mulțumesc colegiului farmaciștilor pentru că au răspuns pozitiv și 210 farmacii din municipiu asigură puncte de răcorire cu apă, de ajutor medical dacă este cazul și sunt partenerii noștri în această relație pentru că aceste farmacii sunt distribuite în fiecare colț al orașului. Există aceste puncte, confirm și eu. E un lucru eu, pozitiv, da. Și este un model de comportament, repet, al farmaciștilor de la Cluj și felicit încă o dată colegiul farmaciștilor pentru răspunsul prompt pe care împreună cu Direcția de Sănătate Publică l-am adresat, astfel încât să fim aici alături de oameni, să-i sprijinim și pentru că asta înseamnă o comunitate. Trebuie să fie îngăgată, unită, puternică, fiecare să aducă ce poate face pentru să trecem o perioadă mai grea. Avem o perioadă mai grea, trebuie să trecem prin ea, dar mult mai ușor treci când aceste lucruri le faci împreună și ai parteneri. Acum, în rest, recomandăm tuturor, între orele 10 și 17, dacă nu e musai, cum se zice, și ai afecțiuni medicale, să nu stai în soare, să eviți deplasările în acea perioadă, să le faci fie dimineața de vreme, fie seara mai,
mai târziu. Sau dacă oricum trebuie să mergi, că asta e viața, neapărat să protejezi capul cu o pălărie, cu o șapcă, cu ceva de razele solare și să porți îmbrăcăminte de culoare deschisă din fibre naturale cât mai lejeră, ca să nu-ți îți ofere senzația de sufocare. De asemenea, luați cu voi o sticlă de apă. Aveți tot timpul cu voi o sticlă de apă, sticlă plată, apă plată, pentru că cel mai mare pericol este acesta de deshidratare. Și nu trebuie să bem așa gâl-gâl jumătate de litru odată, că n-are eficiență. Pui o presiune pe sistemul sanguin și pe rinichi. Trebuie să bei regulat, la intervale de timp regulate, câte un pahar de apă pentru a-ți asigura hidratarea corespunzătoare a organismului și de-aia e bine să ai o sticlă de apă cu tine pentru a bea apă din când în când, să evităm să fim prudenți cu orice preț alcoolul. Ok, nu știu, dacă strig nevoie, beți un pahar de ceva, dar beți imediat apă după. Evitați alcoolul pentru că deshidratează cel mai tare. Evitați consumul de sucuri dulci, de băuturi carbogazoase, care iarăși deshidratează. Nu trebuie cofeină, cafea câte puține cu putință, ceai cu cofeină câte puțin, pentru că se deshidratează organismul, contribuie și accelerează procesul. În schimb, apă cât de multă, 1,5-2 litri, dar nu în cantități uriașe odată, fructe, pepene, de exemplu, e foarte recomandat în perioada aceasta, sau legume, roșii, e foarte binevenit, evitarea consumului de grăsimi care pun organismul un efort suplimentar și cum îți bune pentru sănătate, iarăși e bine de făcut. Și ultimul lucru pe care vreau să-l mai spun, la locul de muncă, dacă ești nevoit și ești expus razelor solare prin natura muncii, trebuie să alternezi perioada de muncă cu o perioadă de repaus în locuri mai umbrite. Și cei care au în coordonare persoane care lucrează în această perioadă trebuie să țină cont de acest lucru, să ofere această alternanță între muncă și repaus. Și în ultimul rând, dacă aveți cunoștințe, aveți rude, aveți persoane cu dizabilități, cunoașteți pe cineva care se află în nevoie, dați-le un telefon să vedeți ce fac. Întrebați-i de starea de sănătate. Sesizați-ne pe noi, sesizați structurile de sănătate dacă observați orice schimbare sau orice problemă. Stați în legătură cu medicul de familie pentru orice modificare pe care o simțiți. Și dacă toate aceste lucruri, repet, le facem împreună, trecem și peste perioada asta pe care o avem în momentul... Din fericire, domnule primar, se pare că vom scăpa de aceste zile extrem de călduroase în zilele care urmează. Săptămânii se duce încet, dar să nu înseamnă că nu vor reveni. Da, trebuie să avem deja pregătit setul ăsta mental de atitudine, de a ne proteja pentru perioadele caniculare, pentru că astea, din nefericire, nu vor dispărea. Ca intensitate, ele mai mare sau mai mică vor rămâne. Iar evident, noi care administrăm temporar orașele, trebuie să pregătim pentru viitorul schimbărilor climatice orașele pe care le avem. De aceea Clujul este în elita orașelor europene care vizează bătălia împotriva poluării și a unei calități mai bune a vieții. Suntem în 100 de orașe neutre din punct de vedere climatic și chiar în primele 10 am fost selectați din Uniunea Europeană datorită proiectelor pe care le propunem în această direcție. Și aici înseamnă construcția asta de parcuri și spații verzi, asta înseamnă construcția de metrou, construcția de tren metropolitan, construcția de spații publice deschise și care sunt mobilate cu spații verzi. Uitați-vă, de exemplu, la aria pe care am avut-o la platou de la Horea Demian, care era plin de mașini acolo. Avem 104 copaci plantați. Uitați-vă la malul Someșului. Copaci plantați peste 1000 în plus față de ce a existat. Uitați-vă la arealul din zona centrală, universității, unde din nou copaci plantați au făcut diferență, dați la parcul feroviarilor și lucrurile continuă în acest sens în oraș, pentru că este un absorbant de gaze cu efect de seră orice copac, pe lângă faptul că îți oferă acel umbral necesar. Și țineți minte bătălia pe care am avut-o cu proiectantul pentru a nu tăia arborii de pe universității. Cât de bine sunt acum, cât de bineveniți sunt acei arbori cu coronament mai mare și care sunt acolo alături de ceilalți care au fost plantați în cealaltă parte. Și e bine că ne-am bătut și am păstrat acei arbori. Ca să nu mai vorbim de malul Someșului, domnule primar, am fost aseară pe acolo și mâna de căldură și am rămas extrem de surprins când am văzut, cred că erau mii de oameni pe malul Someșului. E o zonă frumoasă de agrement, o zonă unde îți face plăcere să te bucuri de viață și să spui, da, mă, și la Cluj poate fi ca și într-un oraș european sau aproape de o dimensiune europeană. Asta încercăm în fiecare zi să construim la Cluj un model și un mod de viață european, bazându-ne pe faptul că sunt oameni de calitate. Clujenii, prin excelență, sunt oameni care fac diferența aici la Cluj, iar noi doar să promovăm aceste politici pe care, repet,
cei mai mulți dintre ei le receptează în manieră pozitivă și le susțin. Domnule primar, ați anunțat în această săptămână o cifră mare a numărului de elevi care și-au făcut abonamente la transportul în comun. Am văzut că sunt 27.000 în municipiul Cluj-Napoca, 33.000 sunt la nivelul zonei metropolitane. O cifră record. Este o cifră record și prin faptul că avem și autobuzele școlare dedicate pe cele 14 trasee, și asta vine iarăși să contribuie la diminuarea poluării. Cel puțin 500-800 de mașini, cel puțin este minim, nu sunt în zona centrală a orașului sau în zona școlilor în fiecare dimineață, prin faptul că utilizăm autobuzele dedicate pentru elevi sau transportul public pentru elevi. Ca să vin cu un argument eu, domnule primar, vă spun că sunt 10.000 de elevi în clasele mici, 0-4, care în mod normal erau duși cu mașina la școală. Deci de aceea am spus că am extras împreună cu CTP-ul doar pe zona centrală și astăzi ce mare impact este să n-ai 500 de mașini minim în fiecare dimineață, numai gândindu-te la poluare care s-o produce, gândindu-te la aglomerația din trafic pe care ți-o dă și gândindu-ne la senzația aceea de a sta în mașină pe niște cozi extrem de lungi. Deci aceste politici nu le-am inventat noi, că nu am găsit noi caura la covrig. Dar important este că avem determinarea să le promovăm și să mergem mai departe. Și aceste politici, cât m-au criticat pentru faptul că am decis pietonalizarea străzii universității. V-am mintit ce scandal, ce circe, ce înjurături. Ei, acum toată lumea se bucură și spune ce bine arată Clujul, ce bine arată această zonă, cât de bine ne simțim, cât de frumos este să poți servi o cafea fără să-ți intre gaze de eșapament în gură. Cele mai frumoase poze, domnule primar, de pe rețelele sociale, cam de pe acolo sunt. Ei, câte jurături mi-au tras, că, ok, eu înțeleg libertatea de exprimare, sunt în viață publică de mulți ani, înțeleg asta, dar când știu că deciziile sunt corecte cu orașul, mi le asum, chiar dacă temporar trebuie să suporți niște înjurături sau niște critici. Când știu că direcția este corectă și că n-am făcut-o eu după capul meu, am făcut după ce m-am consultat cu oameni care știu aceste lucruri și care mi le recomandă și care le susțin și care fac parte dintr-o strategie, atunci evident că îmi asum aceste lucruri în interes public. Apropo de modernizare de străzi, domnule primar, credeți că veți întâmpina aceleași critici și în privința tarabelor din piața Mai Viteazul? Aveți și acolo un proiect de modernizare a străzilor din jurul liceului Bălcescu. Aici, vedeți, atitudinea mea a fost aceasta, nu de forță, nu de război, pentru că, cum spunea Florin Piesie la un moment dat, nu mă cer că n-am timp să mă mai împac. Asta îți vine odată cu vârsta, înțelepciunea asta, că trebuie să promovezi lucruri care să unească oameni, nu să dezbine, nu cu atitudine de forță. Și atunci, ce am făcut? M-am uitat la contracte și oamenii aveau contracte pe 25 de ani. Din 1994, să zicem, că aveau, deci stăteau legal acolo. Categoric, da. Nu au fost încheiate de mine, au fost încheiate de administrația acestui oraș de la vremea respectivă și contractele expiră la începutul anului 2025. Evident, puteam să am atitudine de forță cu un an sau doi înainte să plătesc sume de bani care erau stabilite de instanță prin expropiere, să le demolesc, să fie cu forță, să, cu circ, cu scandal. Și am spus nu, oamenilor, să aveți predictibilitate și previzibilitate. Să știți, nu vă mai reînnoim contractul la momentul expirărilor. Există această posibilitate. Dar vreau să știți din timp, uitați, când expiră contractul, peste un an, peste doi ani de zile, noi acolo vrem să transformăm în această zonă, să transformăm această zonă într-una europeană, modernă, cu spații deschise, să punem în valoare Canalul Morii, să punem în valoare toată zona respectivă din preajma liceului Bălcescu pentru că o modernizăm, trebuie să știți aceste lucruri. Evident, când oamenii au o predictibilitate și știu că asta se întâmplă, dar nu de pe astăzi pe mâine sau de pe luna asta pe luna cealaltă, ok, sunt nemulțumiți la început, dar încep să asimileze mai ușor. Și atunci, evident că încă sunt nemulțumiți și vor mai fi nemulțumiți și o să vedeți că o parte dintre ei o să fie în continuare nemulțumiți, dar eu am conștiința împăcată că am procedat omenește, în primul rând. Le-am spus cu 2 ani înainte, atenție, nu se prelungesc contractele, atenție, începând cu 2024 intervine, 2025 intervine procedura administrativă de desființare, puteți să o faceți pe cale proprie sau dacă nu, o facem noi pe banii voștri. Așa cred că trebuie să ai atitudinea de lucru în oraș, în care oricum nu vei putea mulțumi pe toată lumea, dar cred că este una care nu produce
polarizare accelerată, accentuată, ură, împrejbire, pentru că le faci cu bună credință și din timp spui, uitați ce trebuie să facem acolo. Cu toții suntem de acord că acea zonă trebuie să fie modernizată. Cu toții suntem de acord că nu ne place cum arată. Cred că asta nu poate fi negat. Corect. Nu e o zonă cu care să ne mândrim. Dar atunci însă trebuie să o facem, nu cu heirupul, cu forța, cu mușchii care arată primarul, lasă că am eu mușchi și îți arată ție ce fac. Nu. Aia nu este o atitudine sănătoasă. Atitudinea sănătoasă este să utilizezi legea în interes public, dar cu respectarea dreptului cetățeanului și cu informarea lui prealabilă, astfel încât el să știe la ce se așteaptă acolo. Și asta am făcut în cazul canalului Mori. Deja acum, pe zona Caragiale, vedeți că în parcul Caragiale am decopertat deja canalul Mori. Ați vedeți ce bine arată și cât de bine se controlează a arăta zona aceasta din preajma parcului Caragiale. Deci va fi decopertat și în piața Mieviteazu, da? Zona evident, ce... evident. Evident, și în consecință aceste proiecte merg mai departe. La fel cum am făcut și cu garajele, am dat luni bune înainte să știe oamenii că peste 3, peste 6 luni de zile urmează să se demoleze garajul, ai timp la dispoziție să te pregătești, să ți-l muți, să-ți faci ce vrei. Dacă tu nu o faci, atunci eu intervin și demolez. Apropo de restructurarea urbană, domnule primar, astăzi aveți o dezbatere publică, importantă, zic eu, la primărie, referitoare la zona Carbochin, piața 1 Mai, strada Porțelanului, unde vor avea loc și acolo modernizarea ale străzilor, ale zonei. Ce trebuie să înțelegem? Că orașele nu rămân pe loc, orașele nu rămân încremenite în proiect. Ele au un mers propriu de dezvoltare, de trecere la nivelul următor. Odată cu trecerea României de la comunism la economie de piață, s-au schimbat și structurile economiilor orașelor. Dacă acest oraș era un oraș bazat pe industrie grea în perioada comunistă, știi bine, cu elemente de referință și celelalte întreprinderi mari specifice regimului comunist, care au fost necesare, trebuiau oamenii firesc să aibă locuri de muncă, erau într-o piață asigurată între țările socialiste, se numea CAER pe vremea aceea, aveau distribuție, așa au fost vremurile acelea. Nu ni le-am ales noi, ele au venit peste noi cu 50 de ani de comunism, nu facem acum istoria de ce am avut comunism 50 de ani, nu putem schimba nimic în privința trecutului. Acum lumea s-a schimbat într-o lume în care ești în Uniunea Europeană, nu aceste industrii se mai caută, de-aia au dat faliment, se caută alte tipuri de industrii și noi la Cluj am reușit să identificăm care sunt industriile care aduc cele mai bine plătite slujbe din lume și care se asigură un viitor pe termen mediu și lung. Și ne-am dat seama că economiile bazate pe cunoaștere, pe educație, pe cultură, pe inovare, pe IT, sunt economiile de bază care dau direcția viitorului, că dacă ai acestea, după aceea trăiești și celelalte foarte bine. Și atunci s-au restructurat și platformele industriale în structuri care se bazeze pe inovare, pe cercetare, pe IT, și evident o componentă de locuire care să vină aferentă dezvoltării unor asemenea structuri, cu tot ce înseamnă după aceea comerț lucrurile pe orizontală care se dezvoltă. Ei, și această platformă intră într-un asemenea proces de regenerare urbană, dar cu respectarea, repet, cu respectarea în integralitate a tuturor prevederilor din lege și cu respectarea tuturor condiționalităților legate de infrastructură, de spații verzi, de colarul de mobilitate pe malul Someșului care se ducă de la Gilău la Apahida și să nu se obstrucționeze acest culoar verde-albastru pe malul Someșului. Aceste lucruri trebuie respectate și orice discuție este binevenită pentru că cu toții avem același interes public major. Orașul trebuie să se dezvolte, dar nu oricum. Aici am o problemă cu jungla imobiliară promovată și susținută de unii care ar vrea, așa cum am spus, simbolic să construiască blocuri, dacă se poate, și în sensul giratorii. Și ați văzut ce ofensivă au făcut în campanie împotriva mea, cât de mult au finanțat cu orice preț ca să scape de mine. Le-am spus că nu scapă de interesul public, pentru că ăla întotdeauna va prevala. Eu nu sunt eu ca persoană fizică, eu sunt pus aici să reprezint interesul general al orașului și să-l protejez în conformitate cu legea, ca în continuare acest oraș să fie un element de atractivitate și nu un element de unde să pleci. Clujul este încă atractiv pentru că avem această stabilitate a calității vieții și o păstrăm cu greu, cu toate presiunile, vedeți? Și această campanie ultima a fost un exemplu cât de greu a fost să rezist la ofensiva unei jungle imobiliare care durea distrugerea orașului pentru viitor. Aici le mulțumesc clujenilor pentru că au dat
continuitate unui interes public pe care să-l ducem mai departe. Vorbeam, domnule primar, despre demolarea garajelor, tarabelor de pe canalul Morii din piața Mihai Viteazu. Să spunem că acest subiect face parte dintr-un proiect de hotărâre de Consiliul Local, care va avea loc luni, da? Acolo unde mai văd două proiecte interesante și primul are legătură cu construirea de locuințe pe sobarilor. Eu v-am spus și am spus-o la Bruxelles, am spus-o la București, am spus-o la Cluj, am spus-o în întâlnirile cu primarii de la nivelul asociațiilor AMR, am spus-o în întâlnirea cu asociațiile europene de primari, nu numai eu, ci și mulți alți primari din Europa. Atenție, atenție, atenție! Următoarea criză majoră europeană este criza locuirii. Ea deja este prezentă în marile aglomerări urbane, este aici, o simțim cu toții, este criza care ne poate compromite viitorul tinerei generații. Și dacă nu venim proactiv pe toate palierele, european, regional, național, local, să ne adunăm forțele, resursele, energiile și să atacăm frontal cu soluții pragmatice pentru tinerea generație, în special, tinerea generație care are dreptul și ea să găsească o reprezentare în spatele cuvântului acasă. Acasă înseamnă o casă și dreptul de a avea o casă ca să te poți afla acasă. Dacă acest lucru devine tot mai îndepărtat, mi spunea un coleg primar din Germania că a trebuit să cumpere un imobil pentru familia lui cu un credit pe 3 generații, el, copiii și copiii copiilor, să-l garanteze. Păi cine Dumnezeu va reuși să poată rezista la o asemenea situație ca să-și poată achiziționa o casă? Ce costuri vor fi de locuire? Și atunci, dacă tinerii nu vor avea acces la aceste condiții de locuire accesibile și decente, vom avea o mare problemă cu viitorul tinerei generații în România, în Europa și probabil și în lume, că acum am vorbit de scara Uniunii Europene. Deci această problemă am ridicat-o la cel mai înalt nivel, nu pot fi lăsate toate problemele pe urmele administrațiilor locale. N-au cum să le rezolve. Nici o administrație locală din lume nu poate rezolva singură această problemă. Noi construim locuințe pe sobarul, locuințe sociale. Chiar mai alocăm încă 2,5 milioane de lei să cumpărăm locuințe pentru situația de la Pataret, deja 500 de persoane aproape s-au mutat pe acolo în locuințe care au fost achiziționate prin programe europene și prin diverse soluții. Aici v-aș ruga să ne spuneți și două cuvinte despre acordarea de ghiozdane pentru familiile, copiii din familiile nevoiașe. Partea, iarăși, ca să susținem acest oraș, trebuie să susținem educația. Educația este cheia viitorului lui. Iar noi avem acest obiectiv. Niciun copil nu trebuie să aibă o barieră materială în față pentru a-și putea împlini potențialul educațional pe care îl are. Și atunci, cu programul burselor școlare, cu transport gratuit, cu ghiozdane școlare, cu programul masă caldă, cu transportul la școală, cu toate aceste proiecte noi venim să oferim condiții fiecărui copil să-și poată împlini potențialul educațional. Când tu fiecare e bun la ceva, fiecare copil, unul e bun bucătar, unul e bun ospătar, unul e bun doctor, unul e bun jurist, unul e bun avocat, unul e bun, fiecare e bun la ceva. Trebuie însă să putem să îl ghidăm în așa fel încât să n-aibă bariere pe care să nu le poată trece ca să-și împlinească acest potențial educațional. Și atunci, dacă faci așa cu picătura chinezească, astăzi ajungi cu partea care ține de ghiozdane, mâine cu transportul la școală, poi mâine cu programul masă caldă, poi mâine cu bursa școlară, după aceea cu susținerea programelor care îți vizează premiile la diverse competiții, după aceea finanțarea complementară la școli, pentru că s-ar închide jumate din școlile din Cluj dacă n-am susține finanțarea complementară a școlilor, cu instrumentele de digitalizare, cu renovarea școlilor ca să aibă infrastructură decentă. Investim 100 de milioane de euro aproape, din care 50 de milioane de euro investim de la primărie pentru modernizarea, reabilitarea școlilor, creșilor și grădinților din oraș. Construim școală în Borhanci, urmează în Bună Ziua, construim creșe în Borhanci, de asemenea, liceu, sală de sport. Continuăm aceste investiții educaționale astfel încât Clujul să aibă în continuare viitor. Domnule primar, mai avem câteva minute doar din această emisiune și v-aș ruga, mai am două lucruri de discutat cu dumneavoastră, dar foarte pe scurt. Spuneți-mi cum ați primit tentativa de asasinat a fostului președinte american și tot ce a urmat, discuțiile care au urmat pe urmă referitoare la felul în care serviciile secrete americane s-au descurcat, adică între ghilimele, în acea situație. Amintiți-vă ce am spus în fiecare discurs public sau în fiecare emisiune în care am abordat această temă. Eliminați din fașă ura, învrăjbirea, divizarea, pentru că ea naște monștri.
aveți grijă și nu o promovați, nu o cultivați, pentru că ea naște monștri. Condamn orice formă de violență publică împotriva oricărei persoane de pe această planetă. Sub nicio formă, în nicio situație, nimeni, sub niciun fel, un milimetru, nu trebuie să încurajeze utilizarea violenței ca forță politică, ca armă politică, ca armă de tranșare a conflictelor între persoane. Sub nicio formă, țineți-o deoparte, eliminați-o oriunde o vedeți, din fașă. Lucrați la aceste lucruri. Și de aceea am spus la Cluj, promovăm politici care să unească oamenii, nu se dezbine, construim poduri, nu ziduri între noi. Faceți aceste lucruri pentru că dacă nu le facem, odată e prea târziu. Doi, categoric a pus o breșă de securitate inacceptabilă într-un stat democratic. Și e treaba autorităților de acolo să-și stabilească. Am înțeles că sunt și inclusiv la nivelul Congresului American comisie care vor analiza exact cum a fost posibil acest lucru. Pentru că este de neacceptat. Este de neacceptat o asemenea breșă de securitate care s-a întâmplat în America. Și domnul Trump practic s-a născut a doua oară. Eu cred că, într-adevăr, asta înseamnă, cum să spun, absolut un gest divin. Ce șansă uriașă ai avut ca într-un milimetru de secundă să întorci capul, o fracțiune, în direcția unui ecran la care se uita și exact în milimetrul ăla de secundă să treacă glonțul care te-ar fi lovit direct în plin dacă n-ai fi întors capul. Este, într-adevăr, și mă bucur, așa, pentru că nu știu dacă ați observat, poate nu toată lumea a comentat, prima reacție a președintelui Trump, a fostului președinte Trump, a fost așa. La următorul meeting aveam pregătit un discurs foarte dur la adresa administrației actuale, să-i fac praf și pulbere, să-i torn cu apă și oțet. Am rupt discursul și cred că este un moment în care să vorbim despre unitate și capacitatea de a merge împreună. Fabulos! Da, corect. Mi s-a părut absolut fabulos. Adică și-a dat seama că nu pe calea asta trebuie să mergi cu orice preț. E nevoie de critică, e nevoie de lucrurile spuse pe nume, ceea ce Trump știe foarte bine să o facă. Dar e nevoie la un moment dat și de puțină unitate, nevoie de a da și de acest echilibru din societate care trebuie să fie recâștigat, trebuie readus acolo unde trebuie. Mie mi s-a părut cel mai important mesaj al președintelui Trump, evident și mesajul președintelui Biden, care indiferent că este oponentul lui, a pus mâna pe telefon și a sunat, cu care nu mai vorbise probabil de luni sau de ani de zile, l-a sunat și până la urmă s-au bucurat împreună că au trecut peste acest moment greu. Și trebuie să ne unească asemenea momente și să spunem că împotriva violenței n-avem decât un front comun. Să ne batem cu orice element de violență pe care l-avem în societățile noastre. Și foarte scurt, domnule primar, Universitatea Cluj joacă duminică cu Hermannstadt, a debutat extrem de promițător pe terenul campioanei. La ce vă așteptați duminică? Bineînțeles că ne așteptăm la un solist. Cum ne putem aștepta altfel la universitate? Îi felicit pentru prestația de la București, pe Nelusu Sabo și pe băieți. Știu bine că și pe Radu Constante, evident. Suntem nașii celor de la FCSB, practic. Mai nu ne pot bate, asta este adevărul. Noi cu campionii întotdeauna avem așa și suntem nu ca tare a stelei. După cum Cluj este nu ca tare a fotbalului românesc și acel nucleu dur pe care îl are universitatea aici la Cluj și sunt convins că știu... Deci nimic altceva decât 3 puncte, da? Nu văd altfel decât 3 puncte, nu se poate altfel, nici nu mă gândesc altfel. Vă mulțumim. Solis, cum se spune, și haideți la meci duminică, cred că s-a mânat pe ora 19, dacă înțeleg bine. Da, meciul. Cu jumătate de oră mai târziu, da. Da. Haideți la stadion, dragi clujeni. Vor fi și nevoie... doar 20 ceva de grade, nu va mai fi foarte cald. Exact, să ne susținem echipa favorită. Succes CFR-ului, nou campionat, au pornit și ei, bine, victorie o victorie, chiar dacă în ultima secundă, de o victorie. Titlul trebuie să le aducă la Cluj, m-aș bucura enorm să facă acest lucru. Asta înseamnă Clujul, să ne susținem echipele noastre de la Cluj. Îi așteaptă și pe ei de săptămâna viitoare competițiile europene deja. Poftiți? Îi așteaptă și pe ei deja sigur, primele meciuri din da. Europa. Și le ținem pumnii să aibă un parcurs cât mai lung și mai performant. Vă mulțumim, domnule primar, vă dorim o zi frumoasă. O zi bună tuturor. La revedere. Punem și noi punct aici emisiunii de astăzi și ca de obicei până la următoarea întâlnire vă doresc toate cele bune.